La nivelul de civilizație al societății în care trăim, politețea înseamnă comportamentul față de alte persoane bazat pe amabilitate, bună cuvință, atenție și respect. Pe baza acestei definiții, selectează 4 cuvinte care definesc politețea. Cu siguranță ai observat că politețea se definește prin amabilitate, bună cuvință, atenție și respect. Pentru a observa cum se manifestă politețea la nivelul limbajului, citește următoarele replici dintre două persoane, o femeie în vârstă și o fetiță. Așadar, politețea se exprimă și prin limbaj. Pronumele de politețe este un pronume personal specializat pentru a marca politețea în relațiile interumane. Și are forme care exprimă un grad redus de politețe specific relațiilor familiale, dumneata, dumitale, dânsul, dânsa, dânsii, dânsele. Politețea standard, specifică relațiilor oficiale, se exprimă prin cuvinte precum dumneavoastră, dumnealui, dumneaei, dumnealor. Gradul sporit de politețe se exprimă prin formule precum domnia voastră, domnia sa, domniile voastre, domniile lor. Aceste forme ale pronumelui de politețe indică distanța cerută de codul social în funcție de diferențele de vârstă, de poziție socială și de raporturile dintre interlocutori. Observă în continuare 3 situații în care pronumele de politețe este folosit pentru a exprima cele 3 grade diferite de politețe. Citește și explicațiile aferente. Pronumele de politețe are forme specifice doar pentru persoana a doua, atunci când este folosit în adresare directă. Pentru persoana a treia se folosesc forme care fac referire la altă persoană neparticipantă la conversație. Pe lângă formele propriu-zise ale pronumelui personal de politețe, există așa zisele expresii ceremonioase folosite în diferite contexte sociale, politice, religioase, excelența voastră sau excelența sa, alteța voastră sau alteța sa, maestatea voastră, maestatea sa, sfinția voastră, sfinția sa. Pronumele personal de politețe dumneavoastră poate fi folosit în adresarea către o persoană, ca în exemplul doamna profesoară, explicațiile dumneavoastră m-au ajutat mult, sau către mai multe persoane, ca în exemplul dragi spectatori, aplauzele dumneavoastră mă onorează. La persoana a treia, pronumele personal de politețe are forme diferite pentru a marca referirea la o singură persoană, ca în exemplul dumnealui este directorul școlii noastre, sau referirea la mai multe persoane, ca în exemplul dumnealor sunt profesorii mei. Unele forme ale pronumelui de politețe pot fi abreviate în scris, fie prin folosirea punctului, fie prin folosirea cratimei, așa cum poți observa în abrevierea pronumelor de politețe dumneavoastră, dumneata,
dumitale. Politețea poate fi exprimată chiar și în absența pronumelor personale de politețe, prin înlocuirea formelor verbale de numărul singular cu cele la numărul plural. Așa cum poți observa în dialogul dintre tânărul Tivu și bătrânul maestru, din fragmentul extras din cartea Povestea bătrânului înțelept, din Râul înstelat al cerului, de Grace Lynn. Maestre, ce citiți în cartea aceea? Pagina pe care o citesc acum, răspunse bătrânul fără a-și ridica privirea, este despre secretul de a atinge pacea. Maestre, spuse Tivu, îmi permite să citesc și eu secretul de a atinge pacea? Cele două verbe evidențiate prin culoare albastră sunt la numărul plural. Personajul Tivu folosește persoana a doua plural atunci când se adresează maestrului, pentru că maestrul este un om bătrân, are o poziție socială înaltă, iar Tivu își exprimă respectul și admirația. Iată 5 informații cheie despre pronumele de politețe care te ajută să recunoști acest tip de cuvinte în textele citite și să le folosești corect în comunicare. Pronumele de politețe este un pronume personal specializat pentru a marca politețea cerută de codul social. Formele sale exprimă grade diferite de politețe. Are forme doar pentru persoana a doua și a treia, în adresare directă sau prin referire la persoane care nu sunt prezente. Unele forme pot fi abreviate. Formulele ceremonioase se folosesc în contexte speciale. În continuare, te invit să rezolvi 2 exerciții prin care să verifici în ce măsură poți aplica ceea ce ai învățat. Mult succes!